Apropo, iată, eu ca cumpărător, cum aș putea să-mi dau seama că un apartament este supraevaluat? Dacă vorbim de segmentul de apartamente mediu, cât de cât încă este real să înțelegi. Dacă vorbim de segmentul de lux și exclusivist, acolo e foarte greu pentru că, spre exemplu, într-adevăr, noi putem să găsim un apartament în centru și avem apartamente care costă și peste 1.000.000 de euro. Încearcă tu acolo să lămurești că faci 1.000.000 sau faci 900.000. Nu e relevant. Pentru că proprietarul poate să fie, sau agentul proprietarului poate să zică, ok, arată-mi câte apartamente azi în oraș, să vând cu priveliște asta. Mhm. Și o să închis întrebarea. Sau arată-mi câte apartamente în blocul ăsta, de așa suprafață, cu vedere spre partea de răsărit să văd. Nici unul. Atunci, din lipsă de ofertă și exclusivitate, chestiunea de preț este una foarte subiectivă. Pentru că acolo e, uh, dacă îi place tare omului, omul o să dea atâta, pentru că el înțelege că e un obiect unical, care poate să treacă și 3 ani de zile și să nu apară ceva foarte asemănător cu asta.